să ne deschidem inimile și în spiritul mulțumirii și al recunoștinței, al laudei, al închinării, dorim să te înălțăm în fața tuturor oamenilor, Amin. ca singurul care pot să rezolvi necazurile fiecăruia dintre noi. Așa este. Dacă avem frământări, ajută-ne să ne abandonăm în brațul Tău, Amin. pentru că Tu totdeauna clarifici toate lucrurile, pentru că Ție-ți stă la îndemână. Ești atotputernic, atot înțelept, atot milostiv. Vindecă-ne și pe noi de orice boală corporală și de orice boală spirituală. Binecuvintează pe Cel care L-ai rânduit în seara aceasta să transmită mesajul Tău. Amin. Fă ca umplerea cu Duhul Sfânt să aducă un rod sfințit și rodul acesta să fie depus în grânarul Tău. Amin. Îți mulțumim că vei binecuvânta și pe cei care vor înălța cântări de laude la adresa numelui Tău. Amin. Să faci ca buzele lor să se unească și imnurile lor să se unească cu imnurile corurilor îngerești. Îți mulțumim pentru toate, slăvit, onorat și mult binecuvântat să fii în veci. Amin. Amin.
Bună seara, domnilor și domnilor! Bună seara, dragi membri ai Bisericii Adventiste de ziua 7-a din locul acesta. Dragii noștri oaspeți, vă spunem un bun venit în casa lui Dumnezeu, în locul acesta în care ne găsim bucuria, în care ne găsim sensul existenței, al vieții și totodată motivația suficient de puternică ca să trăim și săptămâna aceasta alături de Dumnezeu. Amin? Amin. Amin. Vreau să mulțumesc corului. Am cântat cu ei și cu siguranță că până voi pleca de aici de la Valencia vom mai cânta piesa asta odată la cor și voi veni și eu cu voi să cânt. Am cântat și v-am văzut pe mulți dintre voi fredonând acest imn atât de frumos. Cu iubire mi-ai dat mâna și mi-ai spus că sunt salvat. Ce poate să fie mai frumos? Dragii mei, bun venit în a doua seară a programului pe care l-am intitulat Tu ești acela care are să vină. E o întrebare. Și în seara aceasta vom începe să dăm răspunsul. Răspunsul pe care Iisus Hristos îl dă inimilor noastre. Și laud pe Domnul pentru timpul frumos de afară. N-am sperat că în miez de iarnă mă voi bucura de câte grade au fost astăzi? 20 de grade. N-am sperat că în miez de iarnă mă voi bucura și astăzi pentru mine a fost o încântare să merg printr-o livadă de portocali, printr-o livadă de mandarini. Pentru voi e ceva obișnuit deja. Da? V-ați obișnuit și asta este. Însă pentru mine a fost o experiență inedită astăzi. Vreau să vă spun că așa este și pe tărâmul credinței. Cunoaștem lucrurile atât de bine și uităm să ne mai bucurăm de ceea ce avem. Dragii mei, Dumnezeu dorește să ne bucurăm în fiecare seară, săptămâna aceasta. Știu că mâine seară ne întâlnim la 8:30. Știu că vă va fi greu multora dintre voi. Sunteți obosiți, scăpați de-abia, scăpați de la servici. Însă aș dori să o faceți, să veniți aici pentru Hristos. Amin. Să nu veniți pentru mine. Să veniți pentru inima voastră, pentru familiile voastre, pentru a regăsi cumva poate ceea ce uneori am pierdut în existența noastră de credință și în viața noastră. Mă bucur și laud pe Domnul pentru seara aceasta și aș dori să încep momentele dedicate, în primul rând, a rugăciunii de mijlocire și am primit deja bilețele din partea unora dintre voi. Dragii mei, vreau să vă încurajez ca până la sfârșitul programului să scrieți motivele voastre de rugăciune și să ne rugăm într-un mod special ca Dumnezeu să intervine. Sunt și câteva întrebări la care voi încerca să răspund în seara aceasta. Ele mi-au venit în seara aceasta, dar cele pe care le veți scrie în această ocazie, la aceste întrebări voi răspunde mâine seară. Aș dori să ne rugăm pentru, cred că înțeleg bine, pentru Florentina, căreia i-a murit fiica în vârstă de 40 de ani. Este o tragedie. Este o dramă ca un părinte să-și ducă copilul la groapă. E o tragedie. Ne vom ruga pentru Florentina în seara aceasta. Vă rog să vă rugați pentru Olivia, pentru Iulius și pentru familia lor. Amin. Ne vom ruga. Las întrebările pentru partea a doua. Și, de asemenea, mai este un bilețel pe care este bifată căsuța Am nevoie să vă rugați pentru mine. Și, de asemenea, mai este un motiv de rugăciune pentru mâine, pentru Gelu Axinte din România, care mâine va sta pe masa de operație. Și medicii vor încerca să intervină într-o problemă medicală urgentă. Toate aceste suflete, toate aceste cazuri sunt cunoscute de Dumnezeu și multe altele. Aș vrea să ne rugăm în seara aceasta și vă invit să vă ridicați pe picioare. Îl invit pe fratele Pavel și pe fratele Cutigârea să vină aici lângă mine în față și să ne plecăm toți trei pe genunchi și să cerem Domnului să intervină în toate aceste motive de rugăciune și în toate aceste solicitări de rugăciune. Iubitul nostru Tată din ceruri, îți mulțumim că ne-am putut vedea în seara aceasta în prezența Ta. Și îți mulțumim, Doamne, pentru acești scumpi oameni care au așezat pe hârtie motivele lor de rugăciune, dorințele lor pentru cei dragi.
Pentru cei care au trecut prin experiența pierderii cuiva drag, o, Doamne, te rugăm să intervii și să oferi mângâiere, să oferi alinare, să oferi credință și să oferi speranță, Doamne, că într-o bună zi vom fi acasă împreună cu Domnul Hristos. Te rugăm, Doamne, pentru cei care au probleme în familiile lor, pentru cei care doresc, Tatăl nostru, eliberarea de orice povară în sufletul lor. Pentru cei care mâine, Doamne, vor sta pe masa de operație și vor aștepta cu sufletul la gură intervenția Marelui Medic. Te rugăm, Tatăl nostru, intervino și eliberează pe toți cei care au nevoie de intervenția Ta. Amin. Te rugăm din toată inima pentru toți cei care au venit în această seară, în locul acesta, cu dorinți nerostite, cu dorinți de rugăciune, dar care încă n-au fost aduse la suprafață. Iubite Tată, te rugăm în numele Domnului Hristos să răspunde fiecărei cereri și fiecărei inimi care te caută cu sinceritate pe Tine. Te rugăm din toată inima să răspunzi tuturor, să intervii în viața fiecăruia, în familie, în existența zilnică și să-ți faci descoperită puterea și Duhul Sfânt să fie peste ei, peste noi toți în această seară, că te-am rugat în numele Domnului Hristos și îți mulțumim. Amin. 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 Vă mulțumesc. Păi să luăm loc. Dragii mei, aș dori să răspund întrebărilor. Nu sunt foarte multe în seara aceasta, dar sunt câteva întrebări care sună, prima sună în felul următor. Cum poți avea atmosfera cerului în suflet? Atmosfera cerului. Aș vrea să vă spun că diavolul este cel mai interesat să nu aducă atmosfera cerului în sufletul tău și în inima ta, ci dimpotrivă să inoculeze acolo și să lase în permanență lipsa de speranță, să lase descurajare, să lase tristețea, să lase împotrivirea. Cum poți să ai pacea în suflet și atmosfera cerului? Eu știu un singur lucru și vă spun din experiența mea personală. Atmosfera cerului nu o pot primi în viața mea decât atunci când stau în prezența cuiva care poate să aducă atmosfera cerului în viața mea. Și acela este Iisus Hristos. Și vă asigur că televizorul nu va aduce niciodată atmosfera cerului în viața ta. Te asigur că bârfa niciodată nu va aduce atmosfera cerului în viața ta. Te asigur că lupta pentru supraviețuire în așa fel dusă încât să faci din prioritățile vieții tale doar câștigul și supraviețuirea nu vor aduce atmosfera cerului în viața ta. Eu atunci când citesc Cuvântul lui Dumnezeu, atunci când mă plec pe genunchi, atunci când îmi adăp sufletul dintr-o sursă care poate să aducă cerul în viața mea, atunci este cerul în viața mea. Și vreau să vă dau un exemplu, o ilustrație, o istorie. O doamnă în vârstă a venit la un pastor și a spus: Părinte, pastore, eu citesc Biblia, dar sunt înaintat în vârstă, nu mai rețin prea multe din ceea ce citesc în Biblie, dar citesc în fiecare dimineață. Iar pastorul a avut un răspuns foarte înțelept și a spus așa: bunică, cititul Bibliei pentru dumneata este ca și cum ai turna apă printr-un ciur. Nu rămâne nimic în ciur. Nu rămâne nimic în ciur. Dar rămâne ciurul cum? Curat. Altfel vorbești după ce ai citit Biblia. Cu soțul și cu soția în casa ta. Iar asta înseamnă atmosfera cerului. Altfel te raportezi față de copii, astfel te bagi cheia în ușă și pleci la servici dis de dimineață după ce ai citit ce? Cuvântul lui Dumnezeu. După ce te-ai rugat și atmosfera cerului este în inima ta. Altfel deschizi ușa când te duci și lucrezi. La cine lucrezi? Te duci și deschizi ușa și omul te vede dacă ai atmosfera cerului întipărită pe chipul tău. De ce? Pentru că este în inima ta. Iar atmosfera cerului numai din cuvântul acesta hrănitor și bun pentru inima ta și viața ta. Doar de aici vine atmosfera cerului. Din altă parte nu. Rugăciune și studiul Bibliei. Faceți experiența aceasta cu Dumnezeu și luați cartea aceasta a lui Dumnezeu, citiți-o și veți vedea că veți avea atmosfera cerului în viața voastră. Următoarea întrebare. Vreau să iubesc mult pe Domnul Iisus. Cum? Cum v-ați îndrăgostit de partenerul de viață? Cum poți să iubești pe cineva? Poți să iubești pe cineva pe care nu-l cunoști? N-ai cum.
Cunoaște-L pe Iisus Hristos și o să înveți să-L iubești. Nu poți iubi un străin. N-ai cum. Că avem simpatiile noastre față de X și față de Y. Ne-am întâlnit poate o seară, 2, 3. Dar nu poți să iubești pe cineva cu adevărat decât doar atunci când îl cunoști. Cunoaște pe Hristos și cunoașterea Lui tot de aici, pe paginile Sfintelor Scripturi și vei avea pace și binecuvântare. Mulțumesc mult pentru întrebare. Următoarea. Mulțumim pentru predicile frumoase. Când vine Domnul? Nu știu. Dar ceea ce știu este că El vine curând. Ziua aceea și ceasul acela nu le știe nici Domnul Iisus Hristos. Spune că ceasul acela nu știe decât Tatăl, spune cuvântul lui Dumnezeu. Nici Fiul și nici Îngerii și nici vreun om de pe pământul acesta, ci numai Dumnezeu Tatăl. Așa că să-L așteptăm pe Iisus, pentru că El poate să vină și pentru tine și pentru mine și în minutul imediat următor. De ce spun lucrul acesta? Se va întâmpla ceva în următorul minut? Poate da, poate nu, nu știu. Însă un om care încheie capitolul vieții, pentru el Hristos a și venit. Și va primi o răsplată veșnică sau va primi pedeapsa veșnică pentru veșnicie. De aceea să-L așteptăm pe Domnul astăzi, pregătiți, ca și când El ar veni, acum, în imediata apropiere. Vă mulțumesc mult pentru întrebările din seara aceasta. Dacă aveți motive de rugăciune, vă rog, treceți-le pe bilețele. Deschideți-vă sufletul și inima înaintea lui Dumnezeu și veți vedea ce putere poate să aibă rugăciunea. Și dacă sunt de asemenea de întrebări, pentru mâine seară voi încerca să răspund. Dragii mei, haideți să cântăm imnul programului. Vă amintiți de el? Să nu te temi de viitor. Haideți să vă ridic încă o dată pe picioare, ridicați-vă, vă invit frumos și să cântăm imnul acesta. Un pianist la pian, repede. Să nu te temi de viitor, după aceea veți sta pentru 30-40 de minute pe scaun și e bine să facem mișcare. Să nu te temi de viitor când ai iubirea sa. Oh,
Amin. Amin. Ce-i frumos. Să nu te temi de viitor. Tu ești acela care are să vină, Doamne? Sau să așteptăm pe altul? Ce întrebare profundă pe care Ioan Botezătorul o ridică cu temei în temniță. Ioan auzise că Mântuitorul începuse lucrarea. Că Mântuitorul era liber în lucrarea lui, iar el, care pregătise calea lui Hristos, era unde? În temniță. Tu ești acela care are să vină? O întrebare din care nu răzbătea neapărat lipsa de credință, ci un început de îndoială. O cercetare a inimii lui, a speranțelor lui. Doamne, Tu ești acela. Iar Iisus îi ascultă pe ucenicii care vin să pună această întrebare și le spune așa: duceți-vă și spuneți lui Ioan ce auziți și ce vedeți. Și primul lucru pe care Iisus îl pune în această enumerare este: orbii Ioane. Orbii văd, Ioane. Aș dori să deschid Cuvântul lui Dumnezeu în seara aceasta. În Evanghelia după Ioan, și m-aș bucura ca prietenii mei de la Departamentul Tehnic să ne pună textul biblic, să-l putem vedea. Ioan, capitolul 9, de la versetul 1, v-aș invita să citim până la versetul 34. Este o istorie aici extrem de interesantă, pe care o vom studia în seara aceasta împreună. Iată ce spune aici Cuvântul lui Dumnezeu. Pericopa se intitulează Vindecarea unui orb din naștere. Veniți să citim pasajul acesta. Spune așa Cuvântul lui Dumnezeu, de la versetul 1 până la versetul 34. Sper că putem să vedem și pasajul biblic. Acesta este pasajul pe care îl vom studia. Ia reguli. Mulțumesc. Când trecea, Iisus a văzut pe un orb din naștere. Ucenicii lui l-au întrebat: Învățătorule, cine a păcătuit? Omul acesta sau părinții lui, de s-a născut orb? Iisus a răspuns: n-a păcătuit nici omul acesta, nici părinții lui, ci s-a născut așa, ca să arate în el lucrările lui Dumnezeu. Cât este ziua, trebuie să lucrezi lucrările celui ce m-a trimis. Vine noaptea când nimeni nu mai poate să lucreze. Cât sunt în lume, sunt lumina lumii. După ce a zis aceste vorbe, a scuipat pe pământ și a făcut tină din scuipat. Apoi a uns ochii orbului cu tina aceasta și a zis: du-te de te spală în scăldătoarea Siloamului, care tălmăcit înseamnă trimis. El s-a dus, s-a spălat și s-a întors văzând bine. Vecinii și cei ce-l cunoscuseră mai înainte ca cerșetori ziceau: nu este acesta cel ce ședea și cerșea? Unii ziceau: el este. Alții ziceau: nu el, dar seamănă cu el. Și el însuși zicea: măi, oameni buni, eu sunt. Deci i-au zis: cum ți s-au deschis ochii? El a răspuns: omul acela, căruia îi se zice Iisus a făcut tină, mi-a uns ochii și mi-a zis: du-te la scălătoarea Siloamului și spală-te. M-am dus, m-am spălat și mi-am căpătat vederea. Unde este omul acela? L-au întrebat ei. El a răspuns: nu știu. Au adus la farisei pe cel ce fusese orb mai înainte. Și era o zi de sabat când făcuse Iisus tină și deschisese ochii. Din nou fariseii l-au întrebat și ei cum și-a căpătat vederea. Și el le-a zis: mi-a pus tină pe ochi, m-am spălat și văd. Atunci unii dintre farisei au început să zică: omul acesta nu vine de la Dumnezeu pentru că nu ține sabatul. Alții ziceau: cum poate un om păcătos
să facă asemenea semne. Și era dezbinare între ei. Iarăși au întrebat pe orb. Tu ce zici despre el în privința faptului că ți-a deschis ochii? Este un proroc, le-a răspuns el. Iudeii n-au crezut că fusese orb, ci că își căpătase vederea până n-au chemat acum pe părinți. Și când i-au venit părinții, i-au întrebat, acesta este fiul vostru care spuneți că s-a născut orb? Cum dar vede acum? Drept răspuns, părinții i-au zis, știm că acesta este fiul nostru și că s-a născut orb, dar cum vede acum sau cine i-a deschis ochii, nu știm. Întrebați-l pe el, este în vârstă, el singur poate vorbi despre ce îl privește. Părinții lui i-au zis aceste lucruri pentru că se temeau de iudei. Căci iudeii hotărâseră acum că dacă va mărturisi cineva că Iisus este Hristosul, să fie dat afară din sinagogă. De aceea au zis părinții lui, este în vârstă, întrebați-l pe el. Fariseii au chemat a doua oară pe omul care fusese orb și au zis, dă slavă lui Dumnezeu, noi știm că omul acesta este un păcătos. El a răspuns, dacă este un păcătos, nu știu. Eu una știu, că eram orb. Și acum văd. Iarăși l-au întrebat, ce ți-a făcut? Cum ți-au deschis ochii? Acum v-am spus. Le-a răspuns el. Și n-ați ascultat. Pentru ce voiți să mai auziți încă o dată? Doar n-ați vrea să vă faceți și voi ucenicii lui. Ei l-au ocărât și i-au zis, tu ești ucenicul lui, noi suntem ucenicii lui Moise. Știm că Dumnezeu a vorbit lui Moise, dar acesta nu știm de unde este. Aici este mirarea, le-a răspuns omul acela, că voi nu știți de unde este și totuși El mi-a deschis ochii. Știm că Dumnezeu n-ascultă pe păcătoși și dacă este cineva temător de Dumnezeu și face voia Lui, pe acela l-ascultă. De când este în lumea nu s-a auzit să fi deschis cineva ochii uneori din naștere. Dacă omul acesta n-ar veni de la Dumnezeu, n-ar putea face nimic. Tu ești născut cu totul în păcate, au răspuns ei, și vrei să ne înveți pe noi? Și l-au dat afară. Ce istorie! Am dorit să citesc toată istoria vindecării acestui om pentru ca să înțelegeți chinul sufletesc și spiritual prin care trece un om care este vindecat de Iisus, care a fost orb și care acum vede. Gândiți-vă la acest tânăr, care era destul de în vârstă acum, conform relatării biblice. S-a născut orb. Iar ucenicii, când l-au întâlnit, au pus o întrebare Domnului Hristos. Doamne, poate justificată, poate îndreptățită, cine-i de vină? El a păcătuit sau părinții? Iar Domnul dă un răspuns la care ucenicii nu s-au așteptat. Și spune, nici el, nici părinții, ci s-a născut așa ca să arate în el lucrările lui Dumnezeu. Vreau să vă întreb un lucru în seara aceasta. Ce este mai ușor de acceptat? Faptul că ești orb sau faptul de a accepta că starea ta de om orb se datorează lui Dumnezeu? Ce e mai greu de acceptat? Faptul că ești orb sau faptul că ți se datorează starea aceasta lui Dumnezeu care a ales așa în dreptul tău? Iubiții mei, gândiți-vă că sunt atâția oameni care pun întrebări lui Dumnezeu. Doamne, de ce tocmai mie mi s-a născut un copil care are poate un handicap? De ce mi s-a născut mie un copil care nu vede? Am văzut pe internet cu ceva timp în urmă, în Statele Unite era filmat un copil de un an și ceva care a auzit-o pentru prima dată în viața lui, scurtă de până atunci, a auzit-o pentru prima dată pe mama lui. I-au pus un implant în ureche și cu niște aparatură foarte sofisticată a auzit copilașul pentru prima dată vocea mamei. Știți cum a reacționat copilașul? Din întunericul acela care omul cu acel copilaș n-auzea nimic dintr-o dată, a deschis ochii și a rămas fascinat de inflexiunile calde și frumoase ale vocii mamei. Iubiții mei, nu trebuie noi să-i cerem socoteală lui Dumnezeu. De ce alege Dumnezeu ca în dreptul unora să se întâmple anumite lucruri și în dreptul altora nu?
Dumnezeu este suveran și Dumnezeu hotărăște în viața mea și în viața ta exact ce știe El că ai tu nevoie pentru viața ta și pentru dezvoltarea ta ulterioară în credință. Gândiți-vă la acest tânăr acest copil care s-a născut orb, acest tânăr care este orb, n-a văzut niciodată un răsărit de soare. N-a văzut niciodată un apus de soare. N-a văzut niciodată culorile. N-a văzut niciodată cum arată un copac. Nu i-a văzut pe mama și pe tata. Este o dramă. Și într-adevăr, minunea aceasta pe care Iisus o face a vindecării acestui tânăr orb din naștere este o minune extrem de mare și de însemnată în tot repertoriul de minuni pe care Hristos îl face printre oameni. Înviază, orbii sunt vindecați, ciungii sunt vindecați, aleargă, șchiopii aleargă, leproșii sunt curățiți. Însă minunea aceasta este o minune extraordinară. Și spune că, cuvântul mai departe, că Iisus se întâlnește cu tânărul acesta și după ce a zis aceste vorbe, versetul 6, spune, a scuipat pe pământ, a făcut tină din scuipat, apoi a uns ochii orbului cu tina și a zis, du-te de despală în scăldătoarea Siloamului. El s-a dus, s-a spălat și s-a întors văzând bine. Punct. Dar lipsește ceva aici. Unde sunt strigătele de bucurie? Stau și mă uit în relatarea lui Ioan că lipsește ceva. El s-a dus, s-a spălat și s-a întors văzând bine. E un fapt normal. Pentru Dumnezeu este un fapt extraordinar de normal. Însă unde este bucuria? Unde sunt verbele? Cum credeți că s-a întors omul acela văzând bine? S-a dus, s-a spălat, așa cum i-a spus Hristos. Iisus face tină și folosește scuipat. Scuipă pe pământ, face tină din praf și din noroi și unge ochii orbului și se întoarce văzând bine. Și dintr-o dată omul s-a întors și a spus, Doamne, mulțumesc, uite, văd bine acum. Parcă lipsește ceva din toată istoria aceasta. Cum s-a întors tânărul acesta văzând bine? Când primești o veste bună, când ți se întâmplă un lucru binecuvântat în viața ta, cum te duci acasă și spui soției sau soțului? Cum te manifesti? Strigând, lăudând pe Dumnezeu. Însă spune cuvântul mai departe că vecinii și cei ce-l cunoscuseră mai înainte ca cerșetor ziceau despre el. Mă, stai puțin. Nu este acesta cel care ședea și cerșea? Unii ziceau, da, el este. Alții spuneau, nu el, seamănă cu el. Iar el stătea și se uita când la unul, când la unii, când la alții, plin de bucurie. Măi, oameni buni, eu sunt, nu mă mai știți. Iubiții mei, știți ce transpare din tot acest pasaj biblic, din toată această vindecare pe care Iisus o face în dreptul acestui tânăr care era orb și acum vede. Vine plin de bucurie, lăudând pe Dumnezeu, iar cei din jurul lui, niciunul nu se bucură pentru el. Ci vecinii, în loc să sărbătorească, măi, vecinul tău nu se poate, vă cunoașteți vecinii de la bloc? Îi cunoașteți, nu? Da. Știți când poate are o durere omul sau poate are o bucurie. Îl vezi, îl simți. Însă vecinii nu sărbătoresc vindecarea omului. Ei, dimpotrivă, știți ce fac? O dezbat. Dezbat vindecarea. Ei nu se bucură. Și aici este un adevăr fundamental pentru noi în seara aceasta. Iubiții mei, atunci când unui om orb îi se deschid ochii, adică ochii aceștia cu care poate n-ai văzut lucrurile din cartea aceasta a lui Dumnezeu. De multe ori folosim sintagma eu sunt, așa sunt născut în credința aceasta și așa mor. Dragii mei, v-ați spus vreodată întrebarea, dar dacă te-ai născut cumva orb din punct de vedere spiritual? Cu alte cuvinte, să nu știi și să nu vezi lucrurile pe care Dumnezeu le-a dat aici. Adevărul fundamental. Nu se bucură nimeni pentru tine? Și o întrebare. Nu se bucură nimeni pentru tine atunci când începi să vezi destrușit lucrurile lui Dumnezeu. Sunt atât de multe experiențe, sunt atât de multe familii, atât de mulți oameni am întâlnit în care
atunci când au început să vadă, în momentul în care au început să vadă lucrurile deslușit, din punct de vedere spiritual, din cartea lui Dumnezeu și au luat cartea asta și au citit-o, vecinii au început să-i batjocorească. Se spune, v-ați găsit voi, v-ați rătăcit, nimeni nu se bucură pentru ei. Atunci când un lucru bun urmează să se întâmple în viața ta, veți descoperi cu durere că sunt oameni care nu se pot bucura pentru tine. Și din potrivă, atunci când vrei să te lași de băutură, atunci, iau un exemplu, atunci vei găsi cei mai mulți prieteni care să-ți facă cinste cu un pahar de alcool. Atunci când vrei să te lași de fumat și prietenii aud că tu vrei să te lași de fumat și te-ai lăsat, atunci sunt cei mai dispuși să-ți dea ce? O țigară. Până atunci nu ți-au făcut niciun fel de ofertă. Dar atunci au și țigări, au și alcool. De ce? Niciunul din vecinii lui pe care îl cunoșteau ca și cercetor nu se bucură pentru el. Și Satana niciodată nu se va bucura de un om care vrea să vadă și ajunge să vadă lucrurile lui Dumnezeu. Pentru că Satana dorește un singur lucru, să vedem lucrurile lui, mizeria lui, gunoiul lui, să-l avem în fața ochilor noștri și să ne delectăm cu el. Când un lucru bun urmează să se întâmple în viața ta, niciodată diavolul nu se va bucura. Atunci când ochii tăi se vor deschide să vezi lucrurile, și am trăit cu toți experiențe de genul acesta, ai stat, nu știai ce alegere să faci și dintr-o dată îți luminează Dumnezeu mintea și spune, asta este direcția, ăsta e planul și te luminezi. Că știi ce trebuie să faci. Și ți se deschid ochii. Dragii mei, oaspeți, vizitatori, care ați venit în seara aceasta aici, atunci când un lucru bun se întâmplă în viața ta, când descoperi adevărul lui Dumnezeu, mai multă împotrivire apare. De unde? Din partea vecinilor. Urmează după aceea și veți vedea în istoria pe care am citit-o, din partea conducătorilor religioși, dar și din partea familiei. Haideți să continuăm și să vedem textul biblic. Deci i-au zis, cum ți s-au deschis ochii? Ei nu sărbătoreau vindecarea. Nu se bucurau pentru omul acesta. Mă, te-ai lăsat de băutură. Dumnezeu fie lăudat. Ai obținut o biruință. Te-ai lăsat de fumat. Ai obținut o biruință. Te-ai lăsat de droguri. Dumnezeu să fie lăudat. Ci din potrivă spune, bă, ți-ai găsit tu acum, tu vezi că toți beau, toți fumează, toți... Și ajungi o navă naufragiată în lumea aceasta. Cum ți s-au deschis ochii? I-a răspuns omul acelui căruia se zice Iisus, a făcut dină, mi-a uns ochii și mi-a zis, du-te de descaldă și m-am spălat și mi-am căpătat vederea. Încă o dovadă, încă o mărturisire. Și ei întreabă, unde e omul acela? Versetul 12. Ei au răspuns, nu știu. Și pentru că omul acela, gândiți-vă, puneți-vă în situația lui. Să fii orb din naștere. Și dintr-o dată să vezi lucrurile. Vecinii, el nu-i cunoștea pe vecini, n-au de gând să-i cunoască, dar vecinii îl cunoșteau pe el. Niciun vecin nu se bucură pentru el. Și atunci spune cuvântul că l-au dus unde? La mai mare poporului, le-au dus la farisei, la liderii religioși. Și era o zi de sabat când făcuse Iisus tină și deschisese ochii. Ce fel de zi? Era o zi de sabat. Așa spune cuvântul lui Dumnezeu, dragii mei. Iisus a păzit sabatul. Este o realitate pe care o întâlnim pe paginile Sfintelor Scripturi. Iisus, după obiceiul său, mergea în sinagogă în ziua de sabat și păzea sabatul. Ca să nu mai intrăm în subiectul acesta și să demonstrăm încă o dată că în Biblie nu există niciun text biblic o afirmație legată de ziua de duminică. Ziua de duminică este o zi care a fost așezată de om ca zi sfântă. Și sfințenia zilei de sabat sau de sâmbătă a fost transferată asupra zilei de duminică. Biserica Romano-Catolică recunoaște lucrul acesta în mod deschis. Dar noi am făcut-o. Noi am schimbat cu autoritatea bisericii. Iar Biserica Ortodoxă nu face nimic altceva decât să meargă pe firul edictului lui Constantin cel Mare, care a dat un edict și a schimbat ziua de sâmbătă în ziua de duminică. Nimic altceva mai mult. Într-o zi de sabat Iisus face o vindecare. Și îl vindecă pe omul acesta. Și vin fariseii. Fariseii, spune din nou, l-au întrebat și ei,
cum și-a căpătat vederea? Omul era la al doilea interogatoriu. Și el le-a spus, mi-a pus tină pe ochi, m-am spălat și văd. Versetul 15. Așa, mulțumesc mult. Din nou fariseii l-au întrebat și cum și-a căpătat vederea. Și el mi-a pus tină pe ochi, m-a spălat și văd. Și iată care e rezolvarea dată de farisei. Versetul 16. Auziți care e rezolvarea dată de liderii religioși. Atunci unii din farisei au început să zică, omul acesta nu vine de la Dumnezeu pentru că nu ține sabatul. Pur și simplu. Știți cum este situația aceasta? Răspunsul pe care îl dau ei este de genul acesta. Te duci la o piscină și acolo pe gardul piscinei spune salvările de la NEC se pot realiza numai de salvamari profesioniști. Și sunt acolo la piscine, sunt persoane care au grijă de persoanele care supraveghează. Salvările se fac numai de către salvamari. Și e normal. Însă se întâmplă ceva. Te arunci în apă, te lovești cu capul de fundul bazinului, leșini, îți pierzi cunoștința și salvamarul nu este acolo. Nu e acolo în zonă, n-a observat. Însă cineva din apă observă situația în care ești și te scoate repede, te duce pe mal și te salvează. Și atunci când vine salvamarii, spun, ce s-a întâmplat aici? Un om care a fost salvat de la NEC. Nu se pune. Nu se pune, nu contează. Deci, salvarea aceasta nu a fost făcută de cineva care deține ce? Care deține o diplomă în sensul acesta. Nu se pune, consider-te mort. Ea trebuia să fie făcută de un salvator profesionist, de un salvamar. Așa că nu contează și salvarea aceasta poate să fie considerată eșuată. Consider-te mort. Cam așa este treaba cu ceea ce spun cărturare și farisei. Spune, omul acesta nu vine de la Dumnezeu pentru că nu ține sabatul. Dar Iisus Hristos este Cel care le-a demonstrat în fiecare moment și în fiecare clipă că sabatul era sfânt pentru El. Alții ziceau, cum poate un om păcătos să facă asemenea semne? Și era dezbinare între ei. Chiar și între ei. Dragii mei, când omul stă în fața lor, nu vedea. Dar acum vede. Și singurul lucru pe care îl știe este că Iisus i-a deschis ochii. Că înainte nu vedea și că acum vede. Că omul acela căruia îi se zice Iisus i-a deschis ochii. A ajuns în fața liderilor religioși. Se bucură vreunul dintre ei pentru el? Nu. Spuneți-mi, ați văzut în pasajul acesta urmă de bucurie? Sub nicio formă. Sub nicio formă. Iudeii n-au crezut că fusese orb și că își căpătase vederea până n-au chemat acum ce anume? Părinții. Bun. Vecinii. Nu s-a bucurat nimeni pentru el. Liderii religioși nu s-au bucurat, ci dimpotrivă au spus salvarea ta, faptul că tu vezi, nu se pune. N-a fost făcută vindecarea de un om care nu este acreditat de noi. Nu se pune. Nu ține sabatul, nu se pune. Și îl cheamă pe părinți. Și când i-au venit părinții, versetul 19, i-au întrebat, acesta este fiul vostru care spuneți că s-a născut orb? Cum dar vede acum? Iar părinții dau un răspuns care doare poate cel mai mult. Știm că acesta este fiul nostru și că s-a născut orb. Dar cum vede acum? Sau cine i-a deschis ochii? Nu știu. Întrebați-l pe el, e în vârstă. El singur poate vorbi despre ce îl privește. Vedeți vreo urmă de bucurie la părinți? Ci dimpotrivă, părinții plasează întreaga responsabilitate unde? Asupra copilului lor. În loc să se plaseze lângă copilul lor să spună, da, e al nostru, suntem fericiți că vede, e într-adevăr. Însă părinții țin cont, spune, că au zis aceste lucruri pentru că se temeau de cine? De iudei. De iudei. Căci iudeii hotărâseră acum că dacă va mărturisi cineva că Iisus e Hristosul, versetul 22, să fie dat afară din sinagogă. De aceea au zis părinții, întrebați-l pe el, este în vârstă. Ce durere! Niciun vecin nu se bucură pentru un om care reușește să vadă
lucrurile lui Dumnezeu. Niciun lider religios nu se poate bucura că atunci când cineva descoperă cuvântul lui Dumnezeu să nu se laude pe Dumnezeu. Nici părinții, nici cei din familia ta să nu se bucure pentru tine. Iubiții mei, am cunoscut atâtea persoane care după ce au ascultat cuvântul lui Dumnezeu și spune, frate pastor, mi s-au deschis ochii. Acum văd, acum înțeleg. Au avut probleme acasă, părinții nu au primit acasă, au suferit bătăi, au suferit persecuție. Te-ai dus acolo ca să te strici de minte. Iar veneau la programele prezentărilor biblice cu ochii în lacrimi și spuneau, frate pastor, ce să fac? Dragii mei, niciodată Satana nu va fi bucuros când un om începe să vadă. Diavolul este atât de fericit să te știe căzut, să te știe lovit, să te știe fără speranță, să te știe mort. E cel mai încântat. Dar să nu cumva să începi să vezi lucrurile așa cum le vrea Dumnezeu. Și sunt atât de multe lucruri frumoase pe paginile Scripturii pe care trebuie să le vedem în lumina cunoștinței lui Iisus Hristos. Continui mai departe și spune că fariseii l-au chemat a doua oară, versetul 24, l-au chemat a doua oară pe omul care fusese orb și au zis, dă slavă lui Dumnezeu, noi știm că omul acesta este un păcătos. Iar el spune, nu știu dacă e păcătos, eu știu un singur lucru, că eram orb și acum văd. Iarăși l-au întrebat, ce ți-a făcut? Cum ți-au deschis ochii? Acum v-am spus. Și n-ați ascultat că ajunge omul să spună, pentru ce voiți să vă mai auziți încă o dată? Doar n-ați vrea să vă faceți și voi, ucenicii lui, și au ajuns să-l ocărască. Și până la urmă l-au dat unde? L-au dat afară. Dragii mei, e o istorie teribilă a acestui om născut orb ca să fie vindecat de Hristos. Vindecat ca să fie dat afară și dat afară ca să-și piardă ultima speranță. Omul acesta urcă în această zi a Harului lui Dumnezeu, când Dumnezeu decide ca el să vadă pentru prima dată, îl urcă Dumnezeu pe muntele Everest și cunoaște frumusețea aceea a cunoștinței lui Dumnezeu, dar în acea zi omul acesta gustă și din ceea ce înseamnă pustiul Sahara și nu mai știe încotro să meargă. Vreau să te întreb un lucru în seara aceasta. Când a fost ultima dată când ai simțit că cineva se bucură pentru tine? Atunci când începi să vezi lucrurile bine. Atunci când începi să-ți dai seama că ai nevoie de Dumnezeu. Și toți cei care suntem aici în seara aceasta, vă spun, avem nevoie de Dumnezeu. Nu e niciunul care să zică astăzi, eu n-am nevoie de Dumnezeu. Ai nevoie și ai nevoie mai mult ca oricând astăzi, aici, acum, în Spania, pentru o vreme mai îndepărtată sau mai mică, în România, ai nevoie de Dumnezeu și avem nevoie să vedem cu ochii noștri lucrurile lui Dumnezeu care sunt în această carte. Cum poți să vezi numai uitându-te și învățând ceea ce Dumnezeu are să-ți spună? Aș vrea să vă spun o istorie. Istoria unui unchi de-al meu, care a murit la vârsta de 53 de ani, datorită unui singur păcat nutrit, dezvoltat în viața lui și întreținut. Boala alcoolului, care se cere în fiecare an milioane de vieți pe suprafața întregului pământ. A murit de mult. Fratele mamei mele știa adevărul, știa care este așteptarea lui Dumnezeu în dreptul vieții lui. Știa că ceea ce vedea el era greșit. Știa că era orb din punct de vedere spiritual, dar știa ce trebuia să facă și n-a vrut să facă. Nu a vrut. Dumnezeu nu va putea trece niciodată peste liberul nostru arbitru. A fost pădurar toată viața. Și a prins o bună parte din viața lui pe timpul comunismului. Și cu ce credeți că se duceau oamenii la pădurar acasă? Ca să rezolve o problemă.
cu lemnul pentru a doua zi, cu rachiu, băutură. Eram în fața curții unchiului meu acolo, numai căruțe, oprite, și înăuntru, în curte, în bătătură, veselie mare, Domnule! Se cinsteau cu păhăruțe de la mici și cu sticla pusă în mijloc și se cinsteau și rezolvau și puneau la cale problemele. Și mama mea cu lacrimi spunea: frate drag, tu ești orb, tu știi ce trebuie să faci, dar nu vrei să vezi. La 53 de ani a murit de ciroză hepatică. La ce te puteai aștepta? Ajunsese să consume 2 litri de țuică pe zi. Singur. Ficatul lui a ajuns ca o stafidă. Uscată. Și a murit. Când știi ce trebuie să faci, când știi aici și poți privi cu ochii tăi în lumina Cuvântului Lui Dumnezeu la ceea ce cere Dumnezeu, tu să nu vrei să faci. Și asta este dureros la noi. Că știm ce trebuie să facem și nu vrem să facem. Spun apăsat lucrul acesta, dragii mei, pentru că mă regăsesc pe mine însumi. Știm ce trebuie să facem, dar nu vrem să facem. Și Dumnezeu nu poate să facă mai mult decât tu nu vrei. Nimeni nu se va bucura pentru tine când vei lua o decizie să vezi mai bine lucrurile lui Dumnezeu. De la atâta băutură ajunsese să orbească. Nu mai vedea. L-am dus la dezalcoolizare la Galați. S-a întors acasă pe picioarele lui și văzând bine, știa ce avea de făcut. Să nu mai bea. Dar știți cât a ținut? Exact câteva luni. Și a început din nou. Iubiții mei, întotdeauna când un lucru bun urmează să se întâmple în viața ta, dacă nu te agăți cu putere de Dumnezeu, Satana te va înfrânge. Dacă nu vei decide să vezi cu ochii tăi, cu ochii spirituali, lucrurile lui Dumnezeu, nu se va bucura pentru tine Satana sub nicio formă și cel mai dureros este că nu se vor bucura nici cei din jurul tău. Aici este marea durere, iar Iisus Hristos îi spune lui Ioan: Ioane, orbi văd, Ioane, nu doar cei care sunt vindecați și care văd din punct de vedere fizic, dar aceia care nu știau cum stă treaba cu lucrurile lui Dumnezeu, au început să caute lucrurile lui Dumnezeu și să vadă cu ochii lor. Vrei să te convingi ce știe, ce vrea Dumnezeu de la tine? Vrei să urmezi ceea ce știi că Dumnezeu are în plan pentru tine? Citește cuvântul acesta al lui Dumnezeu. Avem atâtea Biblii acasă la noi. Poate unii dintre noastre nu au o Biblie și cei care vor participa 5-6 întâlniri vor primi o Biblie de aici, de la noi, ca să o aveți, să o studiați, să strângeți la pieptul vostru cuvântul lui Dumnezeu și să nu-i mai dați drumul. Și așa omul modern nu mai are timp să mai citească. Dar nimic nu mai citim. Ne scădăm ochii pe internet cu tot felul de mizerii pe care ești nevoit să le vezi. Ca să citești o știre serioasă, trebuie să vezi nu știu câtă mizerie. Ți-e rușine să te duci să te mai uiți la un centru din acesta, la un chioșc unde se vând ziare sau reviste. Ți-e rușine să te duci să te mai uiți cu copilul de mână. Și ne place să ne adăpăm ochii minții și a sufletului cu mizeriile pe care Satana le varsă în casele noastre de multe ori
prin internet, prin televiziune, prin alte și alte lucruri, prin relații de prietenie dubioase. Iubiții mei, Hristos îi spune lui Ioan, Ioane, orbii văd. Nu doar fizic, ci oamenii aceștia își pun viața în rânduială cu Dumnezeu. Asta înseamnă când un orb începe să vadă, își pune viața în rânduială cu Dumnezeu și se uită la Hristos. Se uită la Hristos ca să vadă omul acela. Eu nu știu cum îl cheamă, nu știu ce mi-a făcut, nu vă puteți bucura nici voi, vecini, prieteni, nici lideri religioși nu se bucură, nici părinții nu se bucură, ci mai mult te ostracizează și îți spun, te-ai nenorocit. Ai luat o decizie nepotrivită. Iubiții mei, poate am forțat tonul prea mult în seara aceasta, dar nu pot să nu vă spun ce am în inima mea și pe sufletul meu. Și dacă vreți să vedeți lucrurile lui Dumnezeu, uitați-vă la Dumnezeu. Sunt atâtea lucruri care ne distrag privirea astăzi. Atâtea lucruri care clipesc. Însă ademenitoare. Așa după cum Eva, în grădina Edenului, spune că s-a uitat și spune, a văzut că era demn de privit. Asta așteaptă diavolul. Să te uiți la lucrurile lui, nu la lucrurile lui Dumnezeu. Și le știți prea bine care sunt. Și tu, și eu le știm. Orbii văd, Ioane. Aș vrea să te întreb în seara aceasta. Cât de mult îți dorești să vezi lucrurile lui Dumnezeu? Cât de mult îți dorești să privești la Domnul Hristos ca la Cel care poate să-ți curățească ochii, dar mai mult de atât sufletul și inima. Nimic nu-i mai prețios să ai o conștiință curată și să ai cerul în inima ta. Poate să spumege diavolul în jurul tău, poate să clipocească ademenitor tot felul de lucruri strălucitoare care ne iau ochii și care ne fură simțurile. Îl ai pe Hristos în ochii tăi. Mă gândesc la tânărul Iosif care a fost dus departe de casă. Și îngrijitor în casa stăpânului său, într-o bună zi spune că soția lui Potifar, stăpânul său, doamna Potifar, spune că l-a dorit și l-a ademenit. Și ce a făcut acest tânăr, copil al lui Dumnezeu? Spune că a fugit și-a lăsat haina și a fugit. De diavolul scapi numai dacă fugi de el la Hristos. Nicăieri în altă tot. Cine fuge la Hristos, diavolul nu mai are putere asupra lui. Amin. Amin. Acesta este adevărul profund al acestei seri. Chiar dacă nimeni nu se poate bucura pentru tine că acum vezi. Hristos este Cel care se bucură cel mai mult atunci când un copil al său nu se mai uită la păcat, ci se uită la Hristos. Vreau să chei cuvântul din seara aceasta și să vă spun experiența unei femei care vreme de aproape 50 de ani a fost paralizată de la gât în jos. Este vorba de Joni Eareckson Tada. Nu știu dacă ați auzit de ea. Este o carte, povestea vieții ei. În urma unui accident, în timp ce făcea scufundări, s-a lovit de fundul lacului, de o piatră, mai bine zis, de o stâncă și a rămas paralizată de la gât în jos. Doar gâtul poate să-l miște. În rest,
nimic. Însă lucrul acesta nu a împiedicat-o să se căsătorească, să picteze și să vorbească despre Hristos. Am întâlnit în cartea în care ea își prezintă viața ei, momentul căsătoriei ei. Și nu s-a căsătorit cu un alt tânăr care să fie într-un scaun cu rotile. S-a căsătorit într-un tânăr care era drept și înalt și frumos, îmbrăcat într-un flac și care a așteptat-o. Vreau să vă citesc momentul acela, ca să înțelegeți cu câtă bucurie se bucură Hristos de cineva care începe să vadă lucrurile Lui. Spune, rochia de mireasă îi cădea peste căruciorul de metal. Parcă era într-un car alegoric, în timp ce aștepta să urce pe rampa construită special care ducea la altar. Atunci, spune ea, am descoperit o pată mare de vaselină de la căruț pe rochia de mireasă. Și știți cum este? O mireasă dorește ca ziua anunții ei să fie o zi perfectă. Perfectă să fie și frumoasă. Și să descoperi pe rochia de mireasă o pată de vaselină. Apoi spune ea buchetul de margarete care îl ținea între mâinile ei paralizate. Spune, a alunecat dintre mâinile ei și nu putea să-l mai pună la loc. Simțea că era departe de imaginea perfectă a unei mirese. Gândiți-vă. Spune, a dirijat scaunul și a privit de-a lungul culoarului, atunci spune și a văzut mirele. L-am zărit departe în față, scrie ea, stând drept și arătând înalt și elegant în ținuta de gală. Fața mi s-a aprins. A început să-mi bată inima cu putere. Mi s-au întâlnit privirile și în mod uimitor totul s-a schimbat din momentul acela. Nu mai conta cum arătam. Am uitat cu totul de scaunul cu rotile, pete de vaselină, flori care alunecă din locul lor, cui păsa. Nu mă mai simțeam urâtă sau nevrednică. Dragostea din privirea lui Ken a alungat totul. Eram mireasa pură și perfectă. Asta vedea și el. Și asta m-a schimbat pe mine. A trebuit să mă forțez să nu acționez mânerul pentru a înainta cu viteză maximă de-a lungul coridorului ca să fiu cu mirele meu. În privirile ni s-au întâlnit. Am uitat de orice. Asta se întâmplă cu oricare dintre voi care privește la Hristos. Și când privirea ta se întâlnește cu privirea lui Iisus, nimic altceva nu mai contează. Orbii, în sfârșit, o văd. Aș vrea să plecați în seara aceasta acasă cu privirea îndreptată către Iisus. Iar mâine, când veți fi la lucrul vostru, prin aglomerația orașului acesta și frumusețea lui deopotrivă, aici sau în altă parte, rămâneți cu gândul acesta că cine privește la Hristos începe să vadă. Dar cine privește în altă parte va fi victima sigură uneltirilor diavolului. Priviți la Hristos. El este singurul care se bucură de tine și de noile adevăruri pe care o să le descoperi în Sfântul Său cuvânt. Poate se vor bucura și vecinii. Doamne ajută! Poate se vor bucura și liderii religioși. Doamne ajută! Poate se vor bucura și părinții. Doamne, ajută! Să privim țintă la Hristos și vom fi vindecați. Ioane, orbi văd, Ioane.
Aș vrea să zică Domnul despre mine și despre tine seara aceasta. Cu ochii noștri în sfârșit îl văd pe Hristos. Amin. Amin. Aș dori să vă invit să vă ridicați ca să ne rugăm. Iubitul nostru Tată din ceruri, cu inimile fremătând, a bucuria descoperirii Domnului Hristos, venim și ne închinăm înaintea Ta și îți mulțumim pentru cuvântul binefăcător din seara aceasta. Doamne, ne-ai hrănit sufletul și inima și, Doamne, Te-am fost orbi. Doamne, îți mulțumim că Te-ai atins de noi în seara aceasta și putem să vedem fața Domnului Hristos. Putem să vedem lucrurile sfinte ale Evangheliei și Te rog, în numele Său cel prea înalt și sfânt, să binecuvânți pe toți oaspeții noștri care au venit în locul acesta, în seara aceasta, ca să cheme numele Tău. Binecuvintează-ne, Doamne, pe toți și ajută-ne ca privirea noastră să fie îndreptată către Domnul și Mântuitorul nostru, să vedem deslușit lucrurile și să putem să avem o privire curată, pentru că spune cuvântul că ochii Tăi, Doamne, sunt atât de curați încât nu pot să vadă răul. Ajută-ne, Doamne, să trăim această experiență. Transformă-ne, schimbă-ne, mistuie în noi tot ce ne roade și tot ceea ce ne îndepărtează de Tine. Ajută-ne și binecuvintează mersul nostru, credința noastră, răbdarea noastră, dorințele noastre și toate așteptările noastre le punem în mâna Ta, Doamne, în săptămâna aceasta în care ai ales să ne vorbești într-un mod atât de direct sufletului nostru. Binecuvântarea Ta să rămână cu noi. Și ajută-ne, Doamne, să dăm la o parte totul și mâine seară să venim aici. Pentru că, Doamne, să poți face din nou minune în viața noastră. Amin. Și să plecăm, Doamne, întăriți și mult prețuiți de cer, pentru că știm că ne iubești, ne-ai iubit și ai făcut-o până la capăt. Pentru fiecăruia dintre noi. Fii lăudat, Tatăl nostru, și primește mulțumirea noastră în numele Domnului Hristos. Fii lăudat și preamărit. Amin. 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 Veniți să luăm. Iubiții mei,